Toate nopțile stăcute de când n-ai mai fost, vorbele rămân pe buze, nu mai au vreun rost. Pereții știu povestea noastră, dar nu pot răspunde, iar inima mă strigă în gol cu lacrimi și secunde. De ce nu ești aici când totul te cheamă, când inima mea încă te strigă în noapte? De ce nu ești aici când eu nu pot uita? Mi-e fric fără tine, mi-e dor de vocea ta.